Bine v-am găsit! Mi-a fost poftă de conopii de pane și m-am gândit cum aș putea să fac încât să evit fierberea conopidei și prăjirea în ulei și am conceput această rețetă. A ieșit foarte bine, este pufoasă și este foarte gustoasă. Conopida s-a înmuiat foarte bine. Am să vă arăt în continuare cum am pregătit-o. Astăzi voi face o rețetă cu conopidă, un preparat foarte gustos, rapid, fără prăjire în ulei. Folosesc pentru aceasta 400 de grame de conopidă răzuită, 125 de grame de cașcaval dat pe răsătoarea mică, 3 ouă, am 3 albușuri aici și 3 gălbenușuri. În gălbenușuri am mai pus 2 linguri de ulei de măsline, 3 linguri de lapte, 2 linguri de făină și o ceapă roșie tăiată mărunt, pusă cu o lingură de ulei de măsline și puțină sare, cam un vârf de linguriță. Conopida am dat-o pe răzătoarea mică, s-a făcut foarte fină. Și acum voi bate ouăle. Am să pun un vârf de linguriță sare și bat albușurile. Am oprit albușurile. Amestec puțin gălbenușurile cu cele 2 linguri de ulei și le pun treptat în albuș. Rețeta aceasta cu ouă folosesc și la blatul pentru aperitive și iese foarte bine. Aceea o fac în tavă. Adaug făina, cele 2 linguri de făină. Deci înglobesc toată făina și adaug treptat și cele 3 linguri de lapte. Acum adaug ceapa. Ceapa de obicei e bine să stea măcar 2-3 ore, dar ideal ar fi de seara până dimineața, că atunci se înmoaie foarte bine în uleiul de măsline. N-am vrut să o prăjesc. Și acum voi adăuga conopida. Și la sfârșit pun cașcavalul răzuit. Le amestec ușor ca să se înglobeze uniform. Am pus o tigaie dubleta la încălzit și voi turna acum compoziția cu conopidă. Acum închid tigaia și cam la 3-4 minute verific dacă pot să întorc. O întorc pe partea cealaltă
Arată foarte frumos. O las în continuare, tot așa o verific la 3-4 minute. Și focul este dat la minim încât să nu se ardă. Ați observat că nu am pus ulei deloc în tigaie. Am scos capacul, opresc focul, se vede peste flacără am pus o sită perforată încât să distribuie căldura uniform și să nu fie foarte cald. Am să scot pe o tavă E un preparat care se face rapid, este gustos, hrănitor, nu e prăjit în ulei încât să avem produși de descompunere care sunt foarte toxici. Am să o tai în 8 părți, o tai prima dată în 2. Le pun pe o farfurie. Deci așa arată. Deci în loc de conopii de pane, eu obișnuiesc să fac în felul acesta și este foarte bună și se face rapid. Vă doresc poftă bună!